Bună ziua! Sunt Gabriel Valdovin și vreau să fac un video un pic neobișnuit, un vlog despre instituțiile represive. Mă adresez în mod special jandarmilor, dar nu numai lor, ci și tuturor celor care activează dintr-un motiv sau altul într-una dintre instituțiile represive, respectiv poliția, armata, justiția, da, inclusiv justiția, și serviciile secrete, că și ele sunt instituții militarizate. Eu am scris de mult timp de rău de aceste instituții și o să mă justific de ce am făcut treaba asta. Dar mai întâi pentru faptul că majoritatea dintre cei care sper eu să vadă acest video dintre cei vizați, deci pentru acești oameni vreau să mă prezint. Am studiat artele, începând de la vârsta de 17 ani. Am început să studiez filozofia, încercând să aflu ce se întâmplă cu mintea umană, de ce creăm artă, cum explicăm arta, deci cumva job-related, ca să zic așa, cumva legat de profesia mea viitoare, de om care activează în domeniul artei. Pe la 25 de ani am descoperit psihanaliza și de atunci mă ocup cu preponderență în materie de teorie, de către zona asta a psi. Am studiat psihologia, principalele curente, psihoterapia, care derivă cumva din psihanaliză și din psihologie, și evident psihiatria și psihopatologia, în care m-am regăsit foarte bine. Aș putea spune că dacă aș fi să reîncep, să iau de la capăt cu studiu, probabil că pe asta m-aș axa mai mult, deși simt nevoia constantă să mă exprim ca un artist. Da? Și criticile pe care le-am adus acestor instituții nu le mai aduc acum în minte, pentru că de data asta vreau să comunic cu acești oameni pe care i-am criticat. Au fost făcute cu ajutorul acestui instrument al artei. Ei bine, vreau să vă spun în mare parte că aceste instituții sunt în dezacord cu civilizația umană. Ele sunt instituții represive, instituții menite să oprime, să suprime, să elimine marginalii care produc crime. Evident, ne ajută pe toți aceste instituții, în special poliția și justiția, pentru că știm foarte bine, fără ele nu putem să fim feriți de criminali. Numai că soluția pe care societatea noastră în acest moment o oferă acestei probleme, respectiv marginalii criminali, nu este una specifică civilizației. Ei au călcat strâmb, ei au încălcat normele sociale, uneori foarte grav. Unii dintre ei au ucis. Ceea ce este probabil că una dintre cele mai, dacă nu cea mai gravă crimă pe care o poate săvârși un om. Însă nici soluția propusă de societate până astăzi, respectiv eliminarea lor, nu este una viabilă. Există două tipuri de eliminare a acestor marginali criminali. Una este prin izolare temporară, închisoare de câteva luni până la câțiva zeci de ani, sau una radicală, precum se întâmplă, de exemplu, în țările dictatoriale și SUA,
SUA nu e chiar departe de așa ceva, deși cei aflați la mijlocul sau în vârful piramidei sociale de acolo au libertăți mult mai mari decât în alte țări, însă cei la bază se confruntă cu un nou tip de dictatură din asta capitalistă, dacă putem să-i spunem așa, fără mari posibilități de libertăți și de diversificare a comportamentului lor către satisfacerea propriilor nevoi și propriilor aspirații. Da, asta face în principiu dictatura. Da, distruge idealurile umane, implementarea unor valori nespecifice unei categorii sau unor categorii diferite din societate, precum goana aceasta nebună după profit, după averi, după obiecte nefolositoare, pe care eventual le putem folosi odată, după care rămân acolo într-un soi de debara din asta din ce în ce mai mare. Așa, arată tot un fel de distragere a omului față de ceea ce este important. Și nu mă refer aici doar la religie. Mă refer și la alte lucruri specifice caracterului inestimabil al speciei umane, al individului. Mă rog, nu vreau să insist acum pe asta. Dar cert este că America practică în mod constant pedeapsa cu moartea. Asta este o constantă, un criteriu pentru societățile dictatoriale. Ok. Ei bine, noi ca și civilizație ne diferențiem de celelalte specii pentru faptul că avem în noi moralitatea, că știm să ne respectăm unul pe celălalt și știm să-l punem pe celălalt în persoana propriei noastre ființe, după cum spune unul dintre cei mai mari moraliști din istorie, respectiv Immanuel Kant. Da. Faptul că acordăm celorlalți o valoare de inestimabil ne face morali. Și asta este mersul civilizației. Da. Nu faptul că eliminăm pe marginali. Pentru că mai întâi, marginalii nu pot fi eliminați și putem să vedem acum în ce mod civilizația contemporană deplânge abuzurile făcute de către practicile medievale, cum sunt supliciile, de exemplu. Există o carte absolut fundamentală a unui filozof francez din secolul 20, care se cheamă Michel Foucault, și care deplânge într-un mod absolut dramatic aceste practici. Cartea se numește A pedepsi și A supraveghea. Vă invit pe dumneavoastră în mod special să o citiți și să vedeți cam cum sunt reflectate acele fapte absolut monstruoase de justiție, în ghilimele justiție, pe care acei oameni le practicau atunci. Ei bine, aceleași lucruri pe care le faceți dumneavoastră acum vor fi reflectate de către o mentalitate a viitorului în același fel. Iată că societatea noastră devine mai puțin represivă pe măsură ce se dezvoltă, pe măsură ce evoluează. Dumneavoastră lucrați în niște instituții care vă înapoiază, vă întorc din mersul normal al civilizației. Da. E ca și cum, prin actul reprimativ pe care dumneavoastră îl aplicați marginalilor, acesta se întoarce împotriva dumneavoastră și vă păstrează cumva pe aceeași treaptă cu ei. Da, repet, acei ucigași au încălcat primii
această regulă fundamentală a civilizației, respectiv respectarea celuilalt, adoptarea unei mentalități conform căreia cealaltă persoană de lângă noi are o viață inestimabilă și are o valoare incomprehensibilă. Dar dacă noi facem la fel ca ei, în mod deliberat, asta înseamnă că nu ne prea diferențiem de ei. Deci, iată, ăsta este primul motiv pentru care vă invit să vă dați demisia din aceste instituții, chiar dacă ele sunt foarte bine plătite în acest moment, pentru că dumneavoastră ajungeți niște retardați social din acest punct de vedere. Nu reușiți să asimilați valorile civilizației. Asta e unul dintre motive. După aceea, un al doilea motiv este acela că în interiorul acestor instituții, chiar dacă se simulează la un moment dat o viață normală, o relație normală între cei care sunt înscriși în această ierarhie, totuși ea este profund anormală, ea este profund antifamilială. Da. Societatea ar trebui să fie o extrapolare a vieții de familie în exterior. Trebuie să fim unii lângă alții, să colaborăm unii cu alții pentru că ne simțim ca o familie, nu pentru că suntem amenințați. Așa cum se întâmplă constant în aceste instituții. Da. Ierarhia ordinelor care vin de sus și se duc până în jos arată acest tip de relație mai curând decât cel al unei vieți normale de prietenie, cum ar trebui să fie fiecare comunitate. Stăm împreună pentru că ne iubim, pentru că ne respectăm, pentru că urmărim același cel, și nu pentru că suntem amenințați că dacă nu respectăm și nu urmăm ordinele venite de sus, ne pierdem jobul și ajungem la coșul de gunoi a istoriei. Iată cum. Din păcate, suntem cumva, să zicem, refuzați spre evoluție. Suntem reduși la a rămâne la același nivel și nu a evolua odată cu societatea. Și vă dați seama dumneavoastră că urmașii dumneavoastră vor avea acest handicap social. Da. Este total anormal să trăiți în stres. Și asta înseamnă, până la urmă, sunt mulți care adoptă aceste meserii pentru faptul că sunt bănoase, că se iese repede la pensie, însă riscurile sunt uriașe și aici trec la punctul 3 al acestei expuneri ale mele. Vă invit să căutați printre rude și să vedeți cam ce destin au avut militarii din familia dumneavoastră, mai apropiată sau mai depărtată. Căutați și la rudele îndepărtate, căutați la vecini. Statisticile privind viețile militarilor sunt îngrozitoare. Sunt îngrozitoare. Alcoolism, tulburări de libido, boli psihosomatice, asta este ceea ce lasă în urmă ierarhiile astea amenințărilor specifice instituțiilor represive. Pentru că știm ce se întâmplă. Dacă nu execuți ordinul, riști niște pedepse uriașe în astfel de instituții. Nu mai contează că e ilegal și din cauza asta jandarmii în acest moment, în loc să se uite după legi pe care le încalcă prin persecuțiile la adresa protestatarilor, pentru faptul că nu se uită la aceste legi, ci urmează niște ordine venite de sus, niște ordine abuzive venite de la niște oameni care în
ultimă instanță sunt puși de către niște infractori ajunși prin jocurile istoriei și ale politicii ăstea duplicitare în funcții cheie, ei bine, asta se reflectă într-un mod inestimabil de negativ asupra vieții lor și asupra vieții întregii comunități și asupra vieții întregii societăți românești. Da, ei își fac rău și lor înșile, pe lângă faptul că fac rău societății prin ceea ce fac. Da. Legile pe care dumneavoastră le-ați încălcat sunt multe și societatea le știe. Nu puteți să-i prostiți cu niște emisiuni de la TV. Da. Ei bine, ca să ne întoarcem la statisticile bolilor pe care le riscați, nu aș vrea să intru în detalii, însă în familia mea există 3 militari, unul deja a murit de cancer, cu o funcție foarte înaltă, a ieșit la pensie, cu o funcție foarte înaltă și nu s-a putut bucura foarte mult de ea. Ceilalți 2, unul a trecut prin ultima formă de alcoolism, există 5 forme, ultima este cea de delirium tremens. Da. Este o tulburare care se datorează consumului de alcool și care seamănă foarte mult cu schizofrenia. Da. Una dintre cele mai grave psihoze, în care există deliruri, în care există halucinații. Acest om a trecut prin așa ceva. Altul are Parkinson. Doi dintre aceștia au mari probleme cu copiii lor ajunși adulți. Nu se înțeleg bine. De unde credeți că vin aceste tulburări? De unde credeți că vin aceste frământări familiale? De la faptul că în astfel de instituții represive există o relație anormală între oameni, o relație bazată pe amenințări, pe sălbăticie și nu pe prietenie. Și că prietenia este mai curând simulată sau, eu știu, temporară. Dar asta nu înseamnă nimic. Dacă la un moment dat trecem, dacă avem, să zicem, o prietenie normală, conform cu împărțirea aceluiași loc, că așa se întâmplă cu oamenii care împart acel loc, se împrietenesc, se iubesc la un moment dat. Devin amici pe viață. Ei, dacă o singură dată o astfel de prietenie este trădată prin amenințări grave, așa cum se întâmplă în astfel de domenii, atunci deja putem să spunem că ne-am pierdut încrederea și ne-am pierdut consolidarea unei relații cu cineva. S-a rupt ceva în noi. E un fel de divorț. Chiar dacă cu persoana respectivă nu avem relații intime, așa cum avem cu persoana cu care suntem, nu știu, căsătoriți. Se distruge o relație. Mi-aduc aminte de ce îmi spunea un amic la un moment dat, care îl urâa din toți rărunchii lui pe taică-su, care era un colonel în armata română și care avea niște insomnii din astea absolut incredibile. De multe ori pleca noaptea, așa iurea, dar de alte multe ori își suna subalternii pe la 2-3 noaptea, să-i pună să facă tot felul de exerciții, că n-avea el somn. Uneori, probabil că erau cerute și de la centru de sus. Alteori le făcea el așa, pentru că așa avea el simptomele astea psihopatologice. Da. Și iată că în loc să meargă undeva la psihoterapie, în loc să primească poate chiar o medicație de la un medic psihiatru,
El își punea simptomele în act și îi deranja pe subalterni cu tot felul de exerciții în miezul nopții. Da. Unele se repetau de mai multe ori pe lună. Vă dați seama despre ce vorbim aici. Cum credeți că un astfel de om ar putea să fie normal? Cum credeți că un astfel de om poate să lasă în jurul lui bunăstare și o atmosferă normală de a trăi? Avem o societate care, iată, promovează așa ceva, promovează psihopatologia. Este o societate, am putea spune chiar, psihopatocratică. Cu cât ești mai iui, da, și poți să ai acces la pârghile puterii, cu atât ești mai favorizat de către alți psihopați din ăștia aflați în funcții importante. Am făcut un video și o să-l pun în finalul acestuia ca link despre psihopatia antisocială care abundă printre cei aflați la putere astăzi, prin hoțiile pe care le-au făcut. Astea sunt simptome, hoțiile pe care îi matrapați, lucrurile astea la nivel global, general, social, sunt simptome ale unei astfel de psihopatie antisociale, ajunse în funcții cheie. Asta o să lăsați și dumneavoastră. Dar gândiți-vă puțin. Numai în situația în care aveți norocul să aveți inteligență sau, eu știu, propte aici pe acolo, destul de puternice, în așa fel încât să ajungeți la astfel de grade, la astfel de pârghii. Sau poate că vă ajută intelectul în asemenea măsură încât să puteți să treceți prin anumite examene, în așa fel încât să ajungeți în astfel de funcții. Cei mai mulți dintre dumneavoastră nu veți ajunge acolo. Iar ceea ce veți lăsa în jurul dumneavoastră, în atmosfera familiei dumneavoastră și chiar în societate, este dramatic. Haideți să vă spun despre psihologia experimentală. Există mai mulți, dar în special 2 psihologi experimentali care au făcut niște experimente pe animale, unul pe maimuțe, altul pe șobolani. Mai exact, le-au administrat șocuri electrice sau mecanice, le-au provocat durere, da, și le-au comparat cu un grup eșantion care nu a primit așa ceva. Ei bine, atât în cazul maimuțelor cât și al șobolanilor s-a constatat o creștere a nevoii de consum pentru cei cărora li s-a administrat astfel de șocuri. În special cele sexuale au crescut foarte mult. Din păcate, așa se întâmplă la nivelul societății însăși. Dar este o nevoie din asta de exacerbarea sexualității prin aruncarea traumatismelor la nivelul întregii societăți. Și asta se răsfrânge în evoluția sexuală a dumneavoastră față de soțiile dumneavoastră, pentru că femeile reacționează un pic altfel la așa ceva. Dacă la bărbați sexualitatea se manifestă prin nevoia de experimentare a unor practici excentrice, da, în special sexul anal, începe să vă placă așa ceva. Cum să suporte o femeie așa ceva? Uite, așa se întâmplă. Poate că, sunt unele cărora le place odată. Poate că sunt câteva care le place constant. Dar majoritatea lor detestă așa ceva. Este neigienic și este anormal. Ei, asta riscați dumneavoastră. Și riscați mai multe. Mult mai multe riscați. Pe lângă asta poate
apară mai multe alte forme de formare a interesului libidoului, cum ar fi pedofilia. Ne aducem aminte de celebrul polițist pedofil, pe care poliția l-a protejat cât a putut, ca să nu cadă asupra ei oprobiul, că nu mai poate demonstra faptul că ar fi socială, că ar fi utilă societății și că e în slujba societății. Asta e o mare gogoriță pe care îi se spune, că sunteți în slujba societății. Cumva există pârghii prin care sunteți controlați și puși în slujba societății, însă dumneavoastră dezvoltați în mod constant acest sentiment antisocial datorită amenințărilor ăstora, pe care fiecare vi le administrați pe linie ierarhică. Asta riscați. Și din cauza asta, majoritatea celor care nu ajungeți la niște grade mai înalte, o să aveți mari probleme. Pe lângă soții, probleme cu soțiile dumneavoastră, veți avea mari probleme și cu copiii dumneavoastră. Da? Nu veți comunica suficient cu ei, veți fi singuri la un moment dat. Nu veți comunica și nu vor comunica nici ei cu dumneavoastră. Decât dacă cumva, probabil că probabil că nici atunci nu există o siguranța faptului că veți comunica cu ei, dacă vor ajunge și ei în aceeași funcție ca și dumneavoastră. Deci iată ce riscați dumneavoastră, cu toate pensiile venite de vreme, cu salarii uriași, în special dinspre judecători, cei de la serviciile secrete, asta a riscat și dumneavoastră. Cu toate salariile astea uriașe pe care le primiți, nu știți ce înseamnă în viitor așa ceva. Să faceți parte dintr-o astfel de societate spartană de eliminare a marginalilor, da? Cu evoluții apoi ulterioare, o supradimensionare a forței libidoului și cu o difuzare a lui către elemente din acestea experimentale, să zicem așa, excentrice. Nu mai contează sexualitatea normală, pe care o știm și noi și pe care ne-am dorit-o când eram adolescenți. Da? Nu mai înseamnă nimic asta pentru un astfel de adult trecut prin aceste traume. Vă dați seama ce lăsați în urma dumneavoastră, genetic vorbind. Vă dați seama că nepoții, strănepoții dumneavoastră riscă să ajungă criminali. Chiar dacă ajung în funcții importante, așa cum au ajuns infractorii de astăzi. Dar de la putere nu o să stea mult acolo. Măcar pentru faptul că vă vor face de râs, cum de exemplu unul ca Dragnea astăzi, probabil că își face de râs bunicii, străbunicii, străbunicii. Chiar dacă ei nu mai există, le pătează memoria. Că probabil că taică-su a făcut și el lucruri dubioase, dar generațiile dinaintea lor n-au făcut așa ceva. Da. Nu o să mai stau mult pe acest video, o să fac și alte videouri față de alte instituții, precum cea a justiției, și o să intru mai în detaliu acolo, mai puțin pe elementele de psihopatologie și mai mult pe cele de, să zicem așa, funcție socială, de sociologie a lor. Însă, gândiți-vă la ceea ce v-am spus în acest video. Și încă o dată vă spun pe acest final, căutați printre vecini, printre rudele dumneavoastră, cam ce s-a întâmplat cu cei care au activat în domenii represive, precum poliție,
urmată justiție. Și apoi mai gândiți-vă încă o dată dacă asta vreți să faceți pe mai departe sau dacă nu ar fi bine mai curând să vă dați demisia din ele și să alegeți să faceți ceva util pentru societate